Palatul Dacia România este situat în centrul istoric al Bucureștiului, pe strada Lipscani. Monumentul de valoare națională, înscris în lista monumentelor istorice, face parte din ansamblul de arhitectură Strada Lipscani. Clădirea ocupă colțul dintre străzile Lipscani, Smârdan și Stavropoleos, având o fațadă mai lungă pe strada Stavropoleos. Istoria acestei clădiri se îngemânează cu istoria capitalei României. Aici se vor regăsi capodoperele din colecția Pinacotecii Bucureștiului, care vor putea fi admirate de români și turiștii străini deopotrivă. Asociația Prietenii Pinacotecii București a dat publicității proiectul în speranța că tot mai mulți iubitori de artă vor sprijini acest demers cultural excepțional din capitala României. Președinte al Asociației Prietenii Pinacotecii București este domnul Răzvan Teodorescu, academician, vicepreședinte al Academiei Române. Membrii fondatori sunt doamna Tomnița Florescu, arhitect și profesor universitar la Universitatea de Arhitectură și Urbanism, Ion Mincu, domnul Vasile Săvoiu, consilier de strategie în cadrul Băncii Naționale Române, domnul Dan Pârvulescu, director adjunct, istorie și patrimoniu, Muzeul Municipiului București. Ce reprezintă acest proiect, Prietenii Pinacotecii, în peisajul cultural bucureștean? Eu cred că în peisajul bucureștean reprezintă proiectul cel mai important în momentul de față, pentru că este o adunare de tezaure care sunt împărțite în mai multe locuri și pe care publicul bucureștean, chiar cel de specialitate, nu le cunoaște. Practic, Pinacoteca a fost o instituție de mare ținută și în momentul de față ea nu mai există. Gândul nostru a acestei asociații a fost aceea de, o spun direct, de a pune presiune pe gospodarii orașului, pentru că există o inerție în momentul de față pe care eu personal nu o înțeleg. Participă la această acțiune și Academia Română prin persoana mea și sper, sunt optimist, Banca Națională prin colegul meu de Academie, guvernatorul Mugurii Sărescu și Muzeul Municipiului, care s-a dovedit un partener foarte loial în această chestiune. Ce colecții va conține această pinacotecă? Sunt mii de lucruri care sunt în depozite și, în primul rând, artă românească, multă artă românească interbelică și o importantă colecție de artă europeană. E toată tradiția lui Anastasie Simu, pe care noi suntem datori să o respectăm și așa cum Academia în ultima vreme a încercat să pună în lumină moștenirea Dales, așa vrem să punem în lumină și moștenirea Simu și alte asemenea donații. Ați auzit ce s-a întâmplat cu donația Margareta Sterian, care este extrem de importantă pentru noi. Dinamica un asemenea proiect care va însemna 5 ani, gândiți-vă la tinerii care sunt acum în gimnaziu și care vor merge la liceu în următorii ani și care vor căuta să găsească la rândul lor opțiuni de reprofesionalizare continuă. Iar un astfel de proiect va însemna nu numai pentru cei care vor merge la UNARTE sau vor învăța în școli vocaționale să fie un bun tâmplar sau un restaurator, va fi un spațiu unde educația va deschide culoare noi de manifestare dincolo de reprezentarea unei galerii de nivel național. Pentru că muzeul este educație în primul rând, pentru că dacă nu aduci acest element în prim plan și nu îl dezvolți, nu vei avea nici vizitatori, nici foarte buni profesioniști,
în ceea ce următoarele generații așteaptă să întâlnească, modelele reale. Vreau în final să salut aici și prezența domnului Stere Farmache, care este printre altele și membru al Consiliului Științific al Muzeului Muncii București și care cunoaște acest proiect și l-a validat în ședințele Consiliului. Și, de asemenea, vă rog foarte mult să fiți alături de efortul asociației de a păstra acest proiect în viață și de a-l vedea împlinit cât mai curând posibil. Vă mulțumesc la rândul meu! În anul 2012, Primăria Municipiului București și Consiliul General al Municipiului București au inițiat demersurile pentru programul Pinacoteca Municipiului București. În 2013, Primăria Municipiului București a cumpărat imobilul din strada Lipscani, numerele 1820, pentru acest proiect. În anul 2019, Palatul Dacia România s-a dat în administrarea Muzeului Municipiului București pentru amenajarea Pinacotecii Municipiului București. Cum proiectul este la început, această clădire de patrimoniu are nevoie de consolidare și restaurare. Inițial, în 2012, când s-a născut această idee, ea n-a plecat de la clădire, ci de la o oportunitate, de la un hazard pur, de la un schimb de active cu PCR-ul pe care ei erau interesați să-l facă, noi eram interesați să-l facem. Atunci s-a conturat această idee cu domnul Majuru, cu domnul academician care a contribuit mult la ea și am să vă spun și cum. Deci, fiindcă tot așa ne leagă trecutul, să facem precizarea că în 2012 am plecat de la un activ primit, care are o valoare de patrimoniu certă, și ne-am gândit să facem o galerie europeană. Cum pe vremea aia erau și bani, era și oarecare altitudine în a gândi proiecte cu viziune, ne-am adresat către trei galerii europene pentru a gândi un parteneriat. Este o instituție, parteneriatul, care nici nu putem scăpa de ea, indiferent și noi, asociația, trebuie să parteneriem cu cineva ca să putem duce până la capăt un proiect care are o dimensiune, cel puțin financiar, național. Asta nu este un proiect pe care municipiul București să și-l poată asuma și atunci când l-am planificat, l-am planificat pentru 5 ani, ca efort financiar vorbesc. Acum probabil că este și mai greu. În 2012 am început discuțiile cu Galeria Albertina de la Viena, cu Muzeul Carnavale de la Paris și cu Brera din Milano. Existau și contactele, exista și deschiderea. Între timp, conjunctura a fost aceea care a fost nefericită, nefericită pentru proiect, cel puțin. Și proiectul a intrat în adormire, așa cum a spus-o și doamna profesor, fiind in extremis salvat anul trecut, după ce, în fine, a navigat printre toate furcile administrative. Bucureștiul merită un astfel de proiect. Problema este că nu este la înălțimea bugetului orașului. Și atunci, sigur, există un sistem de a parteneria, în primul rând, la cererea actualului proprietar, adică aici inițiativa nu poate să îi se ia primăriei, măcar să îi scălească o hârtie să ceară. Cred că ar putea domnul care este primar acum. Afara problemelor curente care există datorită administrării orașului, clădirea nu poate ieși la lumină decât cu ele rezolvate. Adică primăria trebuie să-și facă măcar minimal treaba ei. Și treaba ei să dea bani pentru menținerea acestui obiectiv în condiția de conservare patrimoniului. Asociația Prietenii Pinacotecii București este menită a crea un parteneriat între Muzeul Municipiului București și comunitate, în scopul realizării unui spațiu muzeal dedicat expunerii unui patrimoniu remarcabil, Pinacoteca fiind cel mai important depozitar de valori artistice, care acoperă aproape întreaga evoluție a artei românești,
o colecție de artă care nu se oprește la o anumită perioadă și cuprinde atât artă modernă cât și artă contemporană, pictură, sculptură, desen, grafică, ceea ce o face unică în peisajul cultural. Patrimoniul Pinacotecii este foarte bogat, conține pictură, artă grafică, sculptură și artă decorativă. Sunt piese importante din arta românească, capodopere, am spune noi, ale marilor maeștri, de la Teodorama, Nicolae Grigorescu, Paladi, Resu, Dărăscu, toți marii maeștri români au lucrări în depozitele Pinacotecii București. Așa încât noi sperăm ca aici, la Palatul Pinacotecii, să organizăm o galerie națională. Ea așa a fost gândită de la început, deși poate în mod greșit multă lume crede că este o colecție de artă care reflectă mai mult viața bucureșteană. De fapt, Pinacoteca București a fost creată de Demi Dobrescu în 1933 ca să fie o galerie națională, reprezentativă pe plan național. Achizițiile s-au făcut în acest sens, primăria a cumpărat multe lucrări ale marilor maestri, artiști contemporani. S-a mers pe această idee de a se merge până în contemporaneitate, idee pe care noi vrem să o păstrăm, pentru că și în perioada comunistă foarte multe lucrări ale artiștilor care au expus în saloanele bucureștene au ajuns în final în depozitele Muzeului Municipiului București. Sunt lucrări extraordinare. Unele dintre ele chiar au fost văzute în ultima mare expoziție organizată la Festivalul Art Safari, Seducție și Triumf în Artă, despre femeile artist din România, de la Georgeta Năpăruș, nume mari, nume importante de artă contemporană, până la Geta Brătescu, de exemplu, care este un alt nume important, este o mare artistă care are lucrări în galeriile de artă contemporană din întreaga lume. Deci avem un patrimoniu extraordinar de bogat. Și această galerie a Pinacotecii va oferi imaginea întregii istorii artei românești, pentru că avem un Muzeu Național de Artă a României, dar care merge până în anii 50. Avem Muzeul Național de Artă Contemporană, NAC, dar care merge exclusiv pe artiștii în viață și rămâne această perioadă comunistă care nu apare în niciun muzeu de artă. Noi vom încerca să oferim această perioadă, să o explicăm vizitatorilor noștri. Ea este așteptată atât de vizitatorii români cât și de cei străini. Avem această bogăție de artiste, deci lucrări realizate de pictorițe și sculptorițe. Va fi un al doilea specific pe care noi îl vom da acestei galerii, peisaje minunate din București, dar și un ansamblu de lucrări care va reflecta această specificitate a țării noastre, care se află între Orient și Occident. Și am văzut că expozițiile noastre, dedicate atât, de exemplu, călătoriilor în Occident, dar și călătoriilor în Orient, au avut mare succes la public și sunt sigură că vor fi o atracție și pentru vizitatorii români și pentru cei străini. Scopul principal al acestui demers asociativ este susținerea proiectului de interes public Pinacoteca Municipiului București, centru cultural cu performanțe și standarde europene, concretizată în atragerea și alocarea de resurse materiale, organizatorice și intelectuale, în completarea celor existente. Câteva cuvinte despre această nouă organizație, Prietenii Pinacotecii. Ce își dorește, ce își propune? Foarte simplu, în câteva cuvinte. Vrea să țină flacăra aprinsă a acestei idei și a acestui proiect. De fapt, ideea este plecată în anii 30 a acestui proiect, până când vom vedea pe frontonul acestei splendide clădiri să scrie Pinacoteca Bucureștilor. Există o planșă care arată Palatul Dacia, viitoarea Pinacotecă a Bucureștilor, și Pinacotec de Paris, care zici că sunt gemene. Înainte vreme a fost bancă, după aceea a fost un sediu, cred că, al UCECOM-ului cu o clădire pentru spații comerciale și modă.
După aceea a fost cumpărată și de 8 ani de zile se află practic părăsită, așa cum am spus, păcat. Care sunt șansele ca Pinacoteca să funcționeze aici, în acest moment? Există proiectul de consolidare și restaurare, care am auzit aseară că în fine, după un an de zile, Comisia de la Ministerul Culturii în fine o să dea avizul pentru consolidare și deci trebuie bugetat acest proiect. Asta am și spus, aștept ca la următorul Consiliu General să fie proiectul votat, să fie bugetat acest proiect. Fără nu se poate. Ce va vedea publicul când va păși în Pinacotecă? Va vedea această colecție. Nimeni nu știe, adică lumea nu știe. Noi am aflat și noi târziu, deși am fost consilier general și viceprimar. Am aflat foarte târziu. Este motivul pentru care, alături de doamna Olariu și datorită domnului inginer Andrițoriu, care ne-a pus la dispoziție releveul, am putut să facem acest concept. Eu am desenat aceste planșe, sunt mai multe, sigur, de comun acord cu muzeografii, care știu, care cunosc colecțiile. Eu nu le cunosc, le-am cunoscut prin intermediul scanărilor și albumelor care mi-au fost oferite, pentru că ele stau în depozit. Când va exista, în fapt, Pinacoteca? După părerea mea, cam în 5 ani după socotelile noastre, ar putea, după socotelile noastre optimiste. Dar în momentul în care ne-am făcut aceste socoteli, când colaboram, v-a spus domnul Săvoiu, cu Albertina, de pildă, din Viena, nu aveam încă o letargie de felul celei actuale în ceea ce privește cultura bucureșteană. Cine poate dona, să spunem publicului, care ar fi interesat de... Toți cei care doresc să li se nemurească numele cu o donație către capitala României.